Salut prieteni, astăzi o să vorbim despre Mozilla Firefox 13. Prima dată, să nu mai stăm să vorbim așa, să intrăm să-l descărcăm, intrăm pe Google Chrome sau pe ce aveți dumneavoastră, intrăm pe Google și aici scrie Mozilla Firefox 13 download. Uitați, deja ne-a dat Mozilla Firefox 13 download. Acum dăm și noi pe primul rezultat. Aici ne zice că dacă nu începe descărcarea automat, să apăsăm aici. La mine a început automat. Pare că la mine a început automat, dar eu n-am mai trebuit să descărcăm. Dar nimic. Așteptăm câteva secunde să descarce. S-a descărcat, după ce s-a descărcat, acum trebuie să o instalăm. Nu mai avem, deci nu mai avem nevoie de asta. Acum, cum o instalăm? Pur și simplu apăs click pe ea. Run. Așteptăm să ajungă până la capăt. Acum ne introduce bine ați venit la asistentul de instalare Mozilla, așteptați așa, dăm înainte, aici dacă sunteți utilizatori mai avansați, dar noi acum o să lăsăm pe standard, Firefox vă instala cu opțiunile cele mai comune, deci cu opțiunile mai comune, dăm înainte, aici ne arată unde se duce instalarea. Aici dacă vrem să Firefox ca navigator implicit web, dacă vrem mereu să navigăm pe Firefox, dăm aici click și acum dăm install. Așteptăm câteva minute. Aici ne zice dacă vrem să lăsăm Mozilla Firefox acum. Dacă dăm încheiere și aici lăsăm bifat, o să intre direct în Mozilla, uitați. O să intre direct în Mozilla. Dacă lăsăm bifat, dacă nu, deși închidem aici, nu o să intre direct. Acum, să vedem Mozilla. Intrăm și noi în Mozilla, să vedem. Să verificăm câteva secunde, mai așteptăm câteva minute, secunde. Acum ne arată ne face reclamă la site-ul lor. Firefox, free download. Acum mai rămâne decât de exemplu aici scrie în Google. Deci ne pe Google. Sau YouTube, am scris YouTube eu aici. La muzică nouă am dat. Deci cam asta a fost tot. Acum suntem și noi pe Google ca să nu... Google. Uitați, merge tot, e bine. Deci cam asta a fost tot. Sper că m-am ajutat. Eu am fost Marius. La revedere.